Sute de părinți în căutare de activități extracurriculare pentru copiii lor au participat la un târg de educație alternativ organizat în Parcul Circului în acest weekend. Însoțiți de cei mici au căutat oferte de școli de muzică, dans, teatru, fotbal, înot sau robotică. Părinții sunt pregătiți să scoată din buzunar cel puțin 300-400 de lei pe lună pentru un astfel de curs. Prețurile variază de la 30 de lei o oră de fotbal până la peste 3.000 de lei un pachet de cursuri de antreprenoriat pentru un an de zile. David are 9 ani și cântă la pian deja de 4 ani. Mama sa este profesoară de muzică. Și care e instrumentul tău preferat? Pianul. Și ce ți-ai dorit să fii când ești mare? Bucătară. Adică o să am un restaurant în care o să fie cu muzică. Adică o să-mi angajez niște oameni să cânte în acel restaurant. Cât de importantă este muzica în educația unui copil, în dezvoltarea lui? Este extrem de importantă. Îl ajută să fie mult mai liniștit, să-și gestioneze emoțiile. Dansul și teatrul sunt, de asemenea, căutate de părinți. Mergem la balet deja și acum suntem interesați și de pian. Mi-a plăcut că pot să fac și balet și gimnastică și este foarte frumos. Învață să-și dezvolte calitățile prin joc și joacă, prin exerciții de atenție, de creativitate, de spontaneitate, de lucrat în echipă, de interpretat personaje. Ei învață să descopere cât de capabili sunt de fapt. Și școlile de fotbal sunt foarte populare printre cei mici. Și ce ai vrea să devii când ești mare? Te-ai gândit? Fotbalist. Vă gândiți să-l dați la fotbal pe cel mic? Da, consider că un sport este foarte important în dezvoltarea armonioasă a copilului. Nu în ultimul rând, părinții sunt interesați să-i pregătească pe cei mici pentru meserii ale viitorului, care lipsesc din programa școlară. La ce fel de activități extracurriculare vă gândiți pentru copil? Programare în mare parte. Vrea să înveți să faci roboți? Da, chiar dacă am făcut. Și mai vreau, cred că aș mai vrea să mai fac. Intră în contact cu lucruri care sunt actuale și presupun, na, nimeni nu știe, dar presupun că vor fi de viitor. Toată lumea vrea programare, vrea robotică. Târgul continuă și în varianta online, printr-o aplicație care reunește mai multe oferte educaționale. Locații pentru copii în care să meargă cu ei pentru diferite vârste, de la 0 până la 18 ani, plus partea de activități educative și recreative. Practic reconstituim satul de altă dată, creăm aceste comunități online pentru că avem și avantajul tehnologiei și avantajul internetului. Părinții spun că încearcă să nu se uite la buget atunci când vine vorba despre investiții în educația copiilor.